pistolul. M-am mâncat sarmale, nu te mai Nu iau și unde. Așa, jucați-vă aici. Unde este pistolul? Până nu știe nimeni la făcă, nu-ți dă drumul în să dea, așa? Așa? Dar fel că ceva să făcut tot. Nu mai face. Nu e acolo. Au făcut-o 40 acasă. Tu unde e pistolul, copil? Uite la aici. Uite, acolo e sus. Angel, de la Angel. Deci la Angel, deci la Angel. Nu, nu, am văzut eu. Deci la Angel. Ce fac vorbire, bă? Ia. Să o schimbări? Bă, Să înălțare. Înălțare, mare și nu. nu plânge, nu ia. Deci la Angel, pistolul soarele. Deci la Angel. Hai, joacă-te, mami, joacă-te cu Petru, dragă. Vrei tu? Ha? Păi nu știu ce mai, acum am văzut că a venit o de țăpă, ce am avea și mi-au pus de aia. O pus de dulce, o pus de dulce și... Au, ce văd? Acum e că și vreau să le mă ajut. Dau și eu. Da, bine, arată bine, nu? Ce? Arată destul de bine, nu? L-au storbit pe tine. Nu mai dau carne, nu-i dau. Să vedem ce fac. Pâine vrei, doamne, ce vin acolo. Așa de de la Lorenzo. Și sunt de alea uscate tare, tare și sunt așa, sunt... Alea sunt mâncat. Ce? Dar nu m-am pus să fac. Afară. Ce-ai crescut? Îți place, mă, de el, Lori? Îți place de el? Hai că o fi bine deocamdată, nu știu până când. De ce ați venit pe ce? Da, zi-mi. Dișerul, ceva nu din ce atât. Tu cum e? Dai și eu bine pupică, bă, dar te rog pupică, dar pupică. Pe tu puzele alea. Pe tu Hai. În ce sunt Poate ele, știu că dar fac altele. poate știu că eu... Hai, plecări. Îți doare că erau pușcari. Acum de la Angel. De la Angel, pistolul. Ce faci tu? De la Angel. Scot. De ce nu te lovești iubirea? Nu voi cura pe jos. De voi mai cura. Hai, ridică-te, mami, că aici nu-i voi puiul meu. Mă dai acum la Angel pistolul? Și aici La asta. el. He? Vreau copilul aici, nu trebuie. Hai, nu trage, mănânci. Să nu mănânci. Dar de ce trebuie să vezi că e mare, mă, Beto, vezi? Că nu-i bebe. Așa e că nu-i bebe. Nu-i bebe, nu-i mai faci. De ce trebuie să mănânci acum? De ce trebuie să mănânci acum? Lore, vezi că nu-i bebe, vezi? Da. Ce faceți, bă? Pare bine cum e Angel. Dar de ce la Angel acum? Acum Acum de la Angel. Acum de la Angel. Deci la Angel. Deci la Angel. Deci la Angel. Angel, lasă-o, eu Roberto. mic, bă, role, bă. Beto, deci la Angel. Vezi să nu lovești la mână, mami, bine? Deci la Angel. Deci la Angel. De acum la Angel. Acum de la Angel. Acum de la Angel. Așa. Mai grișcă-te! Buză! Cât de grișcă? Chiar e dulce pozare, dulce a fost. Dulce buzele alea.
Vedeați înăuntru. Adică să mai mișcă, că mișcă. Haideți înăuntru, bă, și eu propun să așa e aici, de mult. De Max. Ia.